Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Nu cred că se spune nimic rău despre Halil. Viteza cu care apar în mass media diverse presupuneri, bune și rele, este amețitoare. Halil spune că trebuie să ia atitudine pentru a se apăra. Ei bine, i-a dat în judecată pe cei care au postat știri false despre el. Ce? Stând zilnic și răspunzând la veștile nesfârșite despre el, apoi despre el și Sila. Bineînțeles că este imposibil. Personalitatea artistică ar veni cu alte bombe din presă. În acest moment sosește vestea că nunta lor se apropie, că cumpără cadouri, în același timp apar și vești despre noile iubiri ale Amadorurei, cu trădările pe care unii și-ar dori să fie reale. Titlul spune bomba, apoi videoclipul ne cere să lovim licheul și alte detalii, iar bomba se ofilește pentru că spune că nu suntem siguri. Se fac bani din asta? Mai întâi, Sila a plecat pentru că a vrut. A fost un scandal. S-a dovedit că Sila a vrut să vină o actriță căsătorită în sezonul al treilea, iar Halil a prezentat-o pe Nanuca. Apoi, tatăl miliardar al Nanei a cumpărat pe cine a putut și din nou vești proaste. Da, Halil a luat bani, dar Nazmi a luat. Halil are caracter, se poartă bine cu Sila, deci nu mai are caracter, este afemeiat, speculator etc. Mă gândesc la familia ta, la părinții, surorile și rudele tale care citesc mizeria lui Halil, cum se simt? Mă tot gândesc la splendidele și multele comentarii despre profesionalismul deosebit al lui Halil, cu care sunt complet de acord și acum totul este din ce în ce mai rău. Întreb, nu există o separare între tema serialului și viața privată? Cine are dreptul să-l atace pe Halil în acest fel? Cine îl invidiază atât de mult încât să nu se mai poată opri? Repet, nu cred nimic din ce spun. Sper că viața lor curge pe măsură ce decid, împreună sau separat. Sunt actori foarte talentați, cu carismă, caracter și toți merită recunoașterea noastră. Vă doresc fericire, împliniri profesionale și bunul Dumnezeu să vorbească împotriva comentariilor urâte care vin de la cei care intră cu ghetele în viața privată. Și fie că vor să urmeze o viață împreună sau separat, le respectăm decizia. Fără comentarii, citând comentariul doamnei Mariana Ilie la videoclipul de ieri, intitulat Halil Ibrahim Ceyhan a văzut în sfârșit adevărul. Știrile și speculațiile despre Halil Ibrahim și Sila Torcoglu v-au deranjat și doriți să declarați că nu credeți aceste știri. Așa e, presupunerile și știrile false care se răspândesc rapid în mass media pot fi departe de realitate și pot interfera cu viața personală a artiștilor. Urmărirea penală de către Halil Ibrahim Ceyhan a celor care publică știri false despre el este un pas pentru combaterea acestei știri. Cu toate acestea, să răspunzi constant la aceste știri sau să răspunzi la toate comentariile poate fi o adevărată pierdere de timp, deoarece în unele cazuri poate avea consecințe nedorite, cum ar fi atragerea mai multă atenție sau generarea mai multor speculații. Trebuie făcută o distincție între viața privată a artiștilor și personajele pe care le interpretează. Deși mass media se concentrează adesea pe viața privată a artiștilor, noi, ca spectatori, trebuie să ținem cont de acest lucru. Este important ca speculațiile din știri să nu reflecte adevărul și ca viața privată a oamenilor să fie respectată. Familia și cei dragi ai lui Halil Ibrahim Ceyhan și Sila Torcoglu ar putea fi, de asemenea, afectați de această știre. Prin urmare, este important să luați o poziție pozitivă împotriva comentariilor negative și să susțineți artiștii. În concluzie, sunt de acord cu tine și mulți ca tine apreciază profesionalismul și talentul lui Halil Ibrahim Ceyhan. Artiștii merită respectul și sprijinul pe care îl merită. Împărtășesc urările și dragostea voastră de bine și sper că artiștii se vor concentra pe comentarii care aduc fericire, satisfacție profesională și pace în viața lor privată.
De asemenea, aș dori să vă exprim că respectați deciziile artiștilor de a-și continua viața împreună sau separat. Tu însuți spui că nu ar trebui să facem judecăți, mai ales morale, fără dovezi, doar ce am auzit, așa că măcelul moral al lui Halil și a acestei actrițe pe care o numesc Nana este rușinos. Vorbești despre tinerețea Silei, dar uiți că și Halil avea aceeași vârstă și ca toți ceilalți, va ajunge și ea la 40 de ani, dacă vrea Dumnezeu. A apela botox lui Halil în încercarea de a-l umili este ridicol, este un artist și trebuie să aibă grijă de imaginea lui, care face parte din sprijinul său financiar. Comentarii rușinoase, mediocre, meschine și invidioase pe acest canal, este o insultă chiar și la adresa Sila însăși care, cu siguranță, nu este un personaj rău capabil, din invidie și ciudă, să încerce să ajungă moral la alții colegi. Cea mai mare dovadă că Halil are dreptate când spune că Nana a fost cea mai bună colegă de serviciu este faptul că Sila, din motive personale, a părăsit o slujbă fără a-l termina, pentru că nu i-a susținut colegii și mult mai puțin respectuoasă față de publicul ei. Cu cât îl blestești mai mult pe Halil, cu atât o acoperi mai mult pe Sila cu noroi. Halil nu are nicio valoare pierdută, valoarea ego-ului foarte nerușinat. Uite cum o apucă pe babysitter din spate. Nisa s-a urât foarte tare cu Serahar care era singur. Nu vezi niciodată o scenă ca asta. Halil este deasupra babysitter o apucând-o din spate. Nisa jenant este el ia un zoc pana pentru că vede o scenă ca aceasta pentru care-i a carandi. Înapoi a sa, da mi-a urcat, nu urca, dar apoi tot continua să vorbească despre ei și dacă sunt împreună, minciuni false. E nebun ca prietena sa vadă o scenă ca asta și de ce a vândut-o? Să facă ceva pentru că a devenit foarte intim cu această scenă ridicolă ca o casă a Garanma. Rupându-se și lăsându-l pe bărbat să o ia așa de la spate, nimeni nu poate. Văzând asta, nu am văzut, dar se întâmplă acum și văzând că este foarte jenant Halil cu Serahar, nu pentru că este drăguță, chiar nu am simțit asta și nu s-a vândut și de aceea luăm catârul de la spate așa era foarte urâtă, foarte ridicolă cu Halil. Trebuie să fie un cist, dar este un catâr dezgustător foarte obraznic, mai rău pe rețelele de socializare, oamenii mei nu o pot vedea și zeul liber foarte nerușinat Sila. O altă casă rușinoasă am văzut-o pe Halil foarte rușinoasă. Dragii prieteni care arată dragoste față de Halil Ibrahim și Sila, vă vom transmite asta vouă, dragii noștri fani, pe măsură ce primim vești despre jucătorii noștri. Rămâneți pe fază pentru acces instantaneu la cele mai recente știri. Abonați-vă la canalul nostru și distribuiți videoclipul. Pentru a fi primul care vizionează, fi la curent cu noile videoclipuri activând notificările. Fi sănătos! Pascali